v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Pentru persoanele care sunt noi pe această pagină, numele meu este Denis. Mă bucur că sunteți aici cu mine. Iar cu această ocazie, cred că ar fi bine să menționez că pe acest canal de YouTube veți putea viziona videoclipuri bazate pe subiecte de beauty, de fashion, de lifestyle și de multe altele. Așa că dacă ești nouă sau nou și dacă aceste subiecte te atrag și vrei să vezi mai multe videoclipuri postate de mine, poți apăsa pe butonul abonează-te și poți apăsa și pe clopoțel pentru a-l activa și pentru a primi notificări de fiecare dată când voi încărca câte un nou videoclip pe acest canal. Acum, înainte de a trece la subiectul principal al acestui videoclip, am reflectat foarte mult asupra unei idei și am ajuns la concluzia că nu aș vrea să folosesc acest canal de YouTube doar în scopuri de frumusețe, stil de viață, noutăți, trenduri și așa mai departe, toate aceste subiecte în această direcție. Așa că, fiind o persoană pasionată de citit, o persoană căreia îi place foarte mult să citească și să se delecteze din cărți și să se deconecteze cumva de lumea aceasta și să se conecteze în lumea cărților, m-am decis și vreau ca fiecare videoclip de al meu să conțină câte un citat din cărți sau un paragraf sau un dialog între personaje sau poate o descriere de peisaje sau de personaje, orice, câteva cuvinte care să ne trezească anumite emoții, din care să putem învăța ceva aparte, care să ne ajute cumva să reflectăm asupra anumitor aspecte sau să conștientizăm lucruri pe care probabil le știm deep down, dar avem tendința să le uităm pentru că este ceva absolut firesc. Cuvinte care să ne ajute să ne înțelegem mai bine atât pe noi cât și pe oamenii din jurul nostru și astea sunt doar câteva din motivele pentru care am ales să fac acest lucru și sper să fiți în asentiment cu mine, sper să vă placă această idee și fără să lungesc prea mult vorba, haideți să trecem la primul citat al acestui videoclip. Bun, acum revenim la subiectul principal al acestui videoclip, de care sunt convinsă că o să fiți foarte entuziasmate, pentru că astăzi vom testa 4 produse de make-up ale brandului Wet n Wild. Acestea, o să vă zic mai târziu despre ce este vorba. Și sincer sunt și eu foarte curioasă să văd cum sunt, cum se comportă. Este prima oară când voi încerca produse de la acest brand și chiar sunt curioasă să vedem rezultatul final după aplicarea acestor produse. Înainte de a cumpăra produsele, să știți că m-am documentat un pic despre acest brand, am intrat pe site-ul acestora și am fost surprinsă să descoper lucruri foarte interesante despre acest brand, în ideea în care eu am aflat de existența lui acum câteva luni de zile, iar ei s-au lansat prima oară în anul 1979. Nu știu cum am rămas eu, cred că eram singura de pe întreg mapamondul care nu știa de existența acestui brand până acum. Dar mă rog, asta nu mai contează, important este că am aflat în sfârșit. Numai și prima oară când s-au lansat, aceștia produceau doar rujuri și lacuri de unghii, fiind chiar primul brand de pe piață care a introdus lacul de unghii de culoare neagră și mi s-a părut o chestie destul de drăguță, deși este vorba despre o culoare neagră, mi se pare ceva foarte interesant. În prezent au o arie mult mai largă de produse la prețuri foarte, foarte accesibile. Produsele Wet n Wild, atenție, nu sunt testate pe animale, acesta este un aspect foarte important pentru mine și vă încurajez și pe voi să nu cumpărați produse ce sunt testate pe animale. Majoritatea produselor Wet n Wild sunt vegane, iar un aspect deosebit de important pe care l-am citit pe site-ul acestora este că în urma unui studiu făcut pentru testarea rujurilor, am înțeles că s-au testat 400 de rujuri, însă nu știu dacă este vorba despre 400 de branduri diferite de rujuri sau 15 de la un brand, 20 de la un alt brand. Nici măcar nu știu dacă există 400 de branduri de rujuri, dar nu m-ar uimi având în vedere cât de mult se dezvoltă această industrie.
Ideea este că în urma acestui studiu a fost dovedit faptul că produsele Wet n Wild au cel mai mic conținut de plumb, pentru că da, în cazul în care nu știați, rujurile din păcate conțin acest metal toxic despre care v-am spus mai devreme, adică plumbul. Ideea este că nu există în momentul de față o limită maximă admisă pentru cantitatea de conținut de plumb în producția de rujuri, dar în cazul alimentelor limita maximă admisă este de 0,1 unități pe milion. Însă am citit cu foarte mare neplăcere că rujurile depășesc această cantitate și chiar dacă nu putem compara mâncarea cu rujurile, pentru că da, într-adevăr nu mâncăm rujurile, asta nu înseamnă că este un aspect de neglijat și de ignorat, având în vedere cât de toxic este acest metal pe care, din păcate, îl putem întâlni în conținutul rujurilor cu care ne dăm poate în fiecare zi. Trecând peste aceste aspecte, acest brand, după cum am zis, este destul de calitativ, sau cel puțin recenziile și părerile în legătură cu acest brand sunt foarte bune. Eu nu am găsit păreri negative. Produsele Wet n Wild sunt tipul de produse drugstore sau mass market. O să testăm 4 dintre aceste produse, după cum am spus mai devreme. Am un fond de ten, am o mini paletă de farduri, am un iluminator care este foarte renumit și foarte lăudat de toată lumea. Abia aștept să văd dacă într-adevăr așa este. Și mai aveam ceva, dar nu văd. Unde am pus? Mai aveam un anticearcă, dar nu știu ce am făcut cu el. Văd. L-am găsit. Și un anticearcăn. O să fie un almost full face, însă cred că sunt suficiente cât să ne putem da seama dacă produsele merită sau nu merită și dacă merită, bineînțeles, să cumpărăm mai multe și să încercăm mai multe produse de la acest brand. Acestea fiind spuse, haideți să trecem la acțiune, că am vorbit extraordinar de mult și sper că nu v-am plictisit. Fața mea este deja hidratată, am și primer pe față, am absolut tot ce trebuie pentru a putea aplica produsele de machiaj, așa că o să trec la treabă, începând cu fondul de ten. Este vorba despre fondul de ten Wet n Wild Photo Focus. Eu îl am în nuanța, am 3 denumiri aici, Classic Beige, Medium Ten sau Neutral, nu știu, luați-o pe care vreți voi, nu pot să-mi dau seama despre care nuanță este vorba. Aici o să am o mică problemă, deoarece fondul de ten o să fie mult mai închis decât tenul meu, după cum puteți observa. Ideea este că atunci când am achiziționat acest fond de ten aveam pielea mult mai bronzată decât o am acum, dar nici nu am avut de unde alege, pentru că erau doar 2 nuanțe mari și late pe raft, acesta și o nuanță foarte deschisă, iar eu, cum am tendința să fug de nuanțe foarte deschise, adică prefer să-mi iau cu un ton 2 maxim mai închise decât să-mi iau fondul de ten mai deschis decât este fața mea, am luat o decizie nepotrivită. Însă nu aș vrea să îl combin cu un alt fond de ten, pentru că asta ar putea să influențeze părerea mea despre textură, despre rezistență, despre nivel de întindere și consistență, și atunci cu riscul de a arăta ca o mască, pentru că o să arăt probabil destul de dubios cu fața foarte închisă. Acum o să vă dați și seama de ce mi-am luat această bluză un pic mai ridicată pe gât. O să-l aplic așa, fără să îl combin cu un fond de ten mai deschis. Fondul de ten vine cu o spatulă. Eu l-am deschis deja, să știți că nu l-am testat, de aceea spun că l-am luat foarte închis atunci și acum într-un fel regret că nu l-am testat și că nu l-am folosit atunci când pielea mea era mai bronzată, dar în același timp vroiam ca acest videoclip să fie 100% sincer, pentru că vreau să fie prima oară când testez produsele Wet n Wild. L-am deschis ca să văd cum arată și așa vine, cu o spatulă. Nu știu dacă vouă vi se pare folositoare, eu nu știu dacă o să-mi fac așa pe față cu ea sau dacă cel mai probabil o să o pun pe burețel, și atunci o să-mi dau un pic părul pe spate și haideți să trecem la treabă, să vedem cum este fondul de ten. Cred că o să fac undeva așa și un pic pe mână așa. Haideți să vă arăt culoarea și pe mână. Textura, dacă vreți să o vedeți, este cam lichidă,
după părerea mea, dar o să vedem ce iese. Da. Este foarte închis. Oh my god. Să nu vă speriați, îmi pare rău, sper să nu fie genul ăla de failure videoclip. În momentul de față mi se pare că acoperirea acestui fond de ten este undeva la acoperire medie. Am, după cum vedeți aici, două coșuri destul de măricele și de roșii și de inflamate, care nu au fost acoperite de fondul de ten, dar o să mai încerc. Momentan e la început. O să aplic foarte mult și pe gât, să nu se vadă discrepanța asta enormă între pielea mea și culoarea fondului de ten. Ok, până acum părerea mea despre acest fond de ten nu este o părere rea, mi se pare un fond de ten chiar foarte, foarte bun. Textura este destul de lichidă, după cum puteți observa și voi, iar finish-ul în momentul de față mi se pare oarecum lucios, luminos. Nu știu dacă voi vă puteți da seama foarte bine acolo, însă în momentul actual mie mi se pare că are un finish luminos spre lucios, așa, este undeva. Nu pot să spun că este cremos, pentru că nu pare a fi cremos, este destul de lichid ca să-l încadrez în categoria de fonduri de ten cremoase, dar nu pare nici a fi un fond de ten foarte mat. Nu știu cum se vede la voi, dar mie mi se pare că tenul este chiar foarte luminat. Bine, luminat în sensul că lucește, nu luminat în sensul în care ar fi fondul de ten deschis și mi-ar lumina fața, nu. Cred că e foarte important totuși să vă spun și cât m-au costat aceste produse. Deci, pe fondul de ten am dat 27,50 de bani, pe pudra iluminatoare am dat 24 de lei, pe paleta, mini paleta de farduri am dat 16,50 de bani, iar pe anticearcăn am dat 16,50 de bani, deci asta însumează cam 80 și un pic de lei, nu? Foarte puțin, deci gândiți-vă, am luat 4 produse la 80 și ceva de lei. Iar acest fond de ten care costă 27,50, haideți să zicem 28 ca să rotunjim suma, își merită fiecare bănuț. Ba chiar sunt fonduri de ten mult mai scumpe de 28 de lei, care nu sunt atât de bune și nu au o acoperire atât de mare cum are acesta. Din aspectul acela luminos și ușor lucios care mi se părea un pic mai devreme, tenul a devenit oarecum mat, nu știu dacă vă dați seama. Da, este mai mat. Foarte interesant. Bun, am terminat cu aplicatul fondului de ten, sincer am o părere foarte bună despre el, nu mi se pare a fi un fond de ten care să nu-și merite bani. Iar următorul produs pe care îl vom aplica este anticearcănul. Se numește Wet n Wild Photo Focus Concealer, iar nuanța este Light Ivory, deci este foarte deschisă, este posibil ca în contrast cu acest fond de ten să fie mult prea deschis, dar asta este, vreau să-l încerc cu toate astea, chiar dacă poate fi prea deschis, așa vine. Are o pensulă de tip, cum sunt pensulele de luciuri de buze și de rujuri lichide, și este foarte deschis, cred că e chiar prea deschis. Și mi se pare foarte... are un miros ușor ciudat. Nu are, cred că niciun fel de parfum în el. Cred că nu are, el
lista de ingrediente scrisă. O să iau un beauty blender mai micuț și cu vârful ușor ascuțit ca să pot să controlez mai bine întinderea anticearcănului și să pot să ajung în colțul ochiului. My God, e foarte deschis! Este prea mare diferența între anticearcăn și între culoarea anticearcănului și culoarea fondului de ten, dar o să încerc să fac tot posibilul să îmi dau seama dacă acoperă sau nu acoperă. Nu știu cum mi se pare vouă. Cum mi se pare? Se pare că a acoperit? Parcă totuși e un pic mai diferit zona asta de zona aceasta. Mi se pare că mi-a acoperit cumva gropița asta pe care o am aici sub ochi. Aici, în partea asta, este mult mai estompată. Ok, o să aplic anticearcănul și la celălalt ochi. Mi se pare că am luat o decizie foarte bună să aplic și să și blendesc imediat după, pentru că am senzația că se usucă foarte, foarte repede și nu îl mai poți întinde la fel de ușor. Da, aici am aplicat acum și pare deja uscat. Deci, cel mai bine dacă aveți de gând să vă cumpărați acest anticearcăn este să aplicați și să și începeți să blenduiți, pentru că apoi o să fie mult mai mult de muncă. Ok, sper că ați reușit să vă dați cumva seama cam cum este anticearcănul. Nu mi se pare că este cel mai prost anticearcăn pe care l-am încercat până acum, dar are tendința foarte, foarte rău să se usuce, însă deși se usucă foarte repede, după ce îl blenduiești și după ce îl întinzi sub zona ochilor, să știți că mi se pare că nu se strânge, adică în momentul de față nu mi se pare că s-ar strânge, este mult prea deschis decât fondul de ten. O să mă opresc aici și o să aplic peste el anticearcănul meu de la Maybelline Eraser, Instant Anti-Age Eraser acesta, ca să pot să închid un pic mai mult zona ochilor, să nu arate prea dubios. Cel de la Wet n Wild are 8,5 ml și costă 16 lei, iar acesta de la Maybelline are 6,8 ml și costă undeva la 40 de lei. Nu sunt foarte sigură, depinde de unde îl cumperi și la ce preț îl găsești. O să revin cu un pic de fond de ten de la Wet n Wild peste acest anticearcăn ca să încerc să-l mai închid un pic, pentru că se pare că nici anticearcănul meu de la Maybelline nu m-a ajutat foarte, foarte tare și atunci o să mai aplic fond de ten peste acest anticearcăn. Deja arată mult mai bine. Ok, și o să trec la următorul pas, care va fi conturarea sprâncenelor. Din păcate nu am un produs de la Wet n Wild pentru sprâncene și atunci o să folosesc creionul pe care eu îl folosesc în mod obișnuit. Este de la Rimmel London, are tot un preț foarte, foarte accesibil, iar nuanța este 02 Hazel. Ok, și pentru că am terminat cu conturarea sprâncenelor, să trec la machiajul ochilor. V-am spus că am o mini paletă de farduri de la Wet n Wild. Pe spatele acestei palete găsim chiar și instrucțiuni de utilizare a culorilor. Cumva culorile sunt denumite după locul în care ar trebui să le aplicăm. Avem nuanța 1 la brow bone, adică sub sprânceană, nuanța 2 eyelid, pe toată suprafața ploapei, nuanța 3 crease, adică în pliul ochiului, și nuanța 4, care este nuanță de tranziție. O să încerc să urmez și eu instrucțiunile notate pe ambalaj și sunt foarte curioasă să văd ce o să iasă și să văd cum se comportă aceste farduri. Eu am mai menționat și în videoclipurile mele trecute și vreau să mai fac și acum. Nu sunt make-up artist, nu vă așteptați ca machiajul meu să fie
perfect corect și perfect aplicat. O să mă machez cum mă machez eu în mod normal, în viața de zi cu zi, în mod obișnuit, așa cum am învățat să mă machez pe mine singură, cum mi se pare mie că îmi stă bine și cum mi se pare mie că este corect pentru tiparul meu de ochi și de față și așa mai departe. Și atunci haideți să trecem la treabă. O să încep cu culoarea de tranziție. Văd că cade destul de mult din paletă, după cum vedeți. Și la fel cade și de pe pensulă, de aceea am și scuturat-o. Mi se pare momentan că se vede vreo diferență. Nu cred că are foarte mult pigment. Cade foarte mult produs de pe pensulă, nu știu dacă e un lucru bun, nu cred că e un lucru bun. Are un picuț de pigment, nu este perfectă, dar nu este nici invizibilă culoarea. Bun, și o să trec la celălalt ochi. O să iau culoarea Cris, adică acest bronz, un fel de maro foarte scripicios, așa ca un bronz. Aceasta este culoarea Cris. Bun, și o să merg cu ea fix în pliu, acolo unde și spune că trebuie să o aplici. Îmi place foarte mult culoarea asta. Se vede? Sper că se vede. Spre surprinderea mea, culoarea asta este mult mai pigmentată decât prima culoare, cea de tranziție, și se vede și foarte, foarte drăguț. Îmi place foarte mult cum se vede. Sunt chiar surprinsă și ce este foarte drăguț este că e foarte ușor de blenduit. O să trec la culoarea denumită Eyelid, adică acest roz foarte drăguț și sclipicios așa. Pare că arată foarte bine, foarte, foarte bine. Și o să iau o pensulă mai plată cu care o să aplic această nuanță. O aplic fix în mijlocul ploapei, pe centrul ploapei, efectiv. Wow! Știi cum se vede la voi? E foarte drăguță. Nu să cred. Foarte drăguț. Cred că o să merg cu nuanța asta și un pic mai aproape de colțul interior al ochiului, pentru că mi se pare că prima culoare, cea de tranziție, nu se vede foarte, foarte bine, că nu a fost foarte pigmentată, și atunci o să aplic această culoare și în colțul interior al ochiului. I can't believe this. I'm really shocked. Wow! Îmi place, că mi se pare super drăguț. Sper că nu mi se pare doar mie și sper să fie realitatea cumva. O să mai aplic un pic din o să mai aplic un pic din nuanța Cris, adică maroul acesta bronz. Iau o pensulă, o idee mai plată decât cea anterioară, și o să merg cu culoarea de tranziție, linia inferioară a genelor. Oricum nu este o nuanță foarte pigmentată și nu o să se vadă mare diferență, dar o să mai vin cu culoarea Cris, tot pe linia inferioară a genelor, însă doar pe partea dinspre exterior. Culoarea aceasta de tranziție mi se pare că e destul de prăfuită și nu se așează foarte bine. O să iau din culoarea Cris, adică bronzul maro. Ok, și acum o să merg cu culoarea Eyelid, adică rozul acesta perlat, și o să aplic această culoare aici, în colțul interior, pe partea inferioară. Bun, și pentru că de fiecare dată când mă machez îmi curge fard aici,
în această zonă. O să încerc să șterg foarte ușor cu bețișorul de ureche, nu vreau să șterg și fondul de ten și anticearcănul, să șterg cât de cât surplusul, pentru că oricum o să vin și o să corectez din anticearcăn. Și ultima culoare pe care o voi folosi din paletă este culoarea Brow Bone, aceasta. Și o voi folosi exact în zona pe care o și specifică. Vreți să vedeți culoarea Brow Bone? Am luat din culoarea Eyelid. N-am vrut să iau din culoarea Eyelid. A fost o greșeală micuță, dar n-are nimic. Wow! Mi se pare că e super pigmentată și aceasta. Este ușor prăfuită, dar este foarte pigmentată. Și o să elimin excesul de pe pensulă, pentru că este foarte mult far pe pensulă și o să vin fix pe arcadă. E genul acela de machiaj foarte, foarte scripicios, la care cred că merge perfect o culoare de roșu pe buze. Ok, și pentru că am aplicat această culoare pe arcadă, evident că nu o să mai aplic iluminatorul pe arcadă, însă o să aplic foarte puțin în zona pomeților ca să vedem cum este. Mie deja mi se pare un machiaj destul de lucios și dacă ar fi fost după mine și nu ar fi fost să testez aceste produse, cu siguranță nu aș mai fi aplicat și iluminatorul în obraj. Dar pentru că vrem să vedem cum sunt produsele, o să-l aplic cu riscul de a fi mult prea lucioasă, dar o să vedem, probabil că look-ul final nu o să fie atât de grav, ca să spun eu, și atât de lucios. Cred că o să fie drăguț. Și pentru că vă ziceam mai devreme că, ca de obicei, îmi cade foarte mult fard aici, în zona aceasta, pentru că eu oricum am genul de ochi descendenți și orice aș face în momentul în care îmi aplic fard și cum nu sunt eu nici foarte expert atunci când îmi aplic fardul, îmi pică culoare aici, în zona aceasta, o să încerc să corectez din anticearcăn. Și o să iau, bineînțeles, anticearcănul meu de la Maybelline. O să iau o pensulă așa unghiulară. Următorul lucru pe care urmează să-l fac este să aplic mascara. Ochiul ăsta nu mi-este niciodată, deci ăsta mi-este perfect, este minunat, este mirobolant. Numai ăsta nu iese. Pare că se rămâne. Se pare că este foarte drăguț. Bun, acum o să aplic pudră bronzantă. Nu v-am arătat ce rimel am folosit. Dacă vă interesează, este rimelul de la L'Oréal Paris, Volumisim Royal. Acesta. Aplic pudră bronzantă. Am pudra de la MAC, Bronzing Powder. Însă o să aplic foarte, foarte puțin, pentru că nu vreau să-mi evidențiez extraordinar de mult pomeții, având în vedere că sunt destul de închisă la ten din cauza acestui fond de ten. Și atunci o să aplic foarte puțin, o să vin cu un blush în culoare de piersică, piersicuț așa cât de cât. Și apoi urmează să aplic iluminatorul de la Wet n Wild. Din păcate nu am un blush și pudră bronzantă de la Wet n Wild, dar putem să ne facem treaba și cu astea. Și haideți să trecem la aplicare. Ok, și o să vin cu foarte puțin blush. Este blushul de la Catrice Cosmetics,
Blush Box Water and Sweat Proof. Wow, chestia asta nu știu de ce, dar n-am văzut până acum. În nuanța Nude Peach. Și o să aplic super puțin aici, în zona pomeților, foarte puțin, ca să nu se vadă extraordinar de rău, că sunt oricum foarte machiată la ochi. Puțin de tot așa, tapotat. Pam. Ok. Să mai estupesc cu un pic de pudră. Probabil că v-ați dat seama și o să vă întrebați de ce nu am aplicat și eu o pudră pentru a seta fondul de ten, însă aspectul acestui fond de ten mi s-a părut foarte mat, mi se pare în continuare foarte mat și nu cred că mare, adică din punctul meu de vedere aplicarea pudrei peste acest fond de ten ar fi fost mult prea mult, cred că mi-aș fi îngreunat prea mult tenul și ar fi fost prea încărcat și atunci am preferat să nu mai aplic și cred că am luat o decizie foarte bună pentru că chiar și în momentul de față tenul meu este foarte mat, nu mai este necesară și aplicarea pudrei din punctul meu de vedere. O să aplic renumitul iluminator de la Wet n Wild, este Mega Glow Highlighting Powder în nuanța Blossom Glow și sunt super curioasă să văd cum iese pentru că am auzit foarte multe lucruri despre acest iluminator. Toată lumea că vai, cât pigment, că ce frumoasă este culoarea, că foarte multe opinii pozitive în legătură cu acest iluminator și vreau să văd dacă așa este. Haideți să-l deschidem să vedem cum arată așa. Se vede? Se vede? Și sunt curioasă. Oh my god! Dacă aplic asta pe fața mea, o să arăt precum luminițele de Crăciun. Nu! Mai bine știți cum o să arăt? Cum arată beteala de Brad. Așa o să arăt și eu. Îmi place, nu? Ok. O să iau o pensulă de tip evantai și o să aplic foarte puțin. Trebuie să le încercăm, nu? De-aia l-am cumpărat, de-aia facem acest videoclip ca să încercăm aceste produse, să le testăm. Și acesta pică. Cred că puteți vedea. Este destul de profund. Oh, God. Vedeți? Vedeți oare ce văd și eu? Este foarte pigmentat. Wow! Eu zic că este suficient. O să mă opresc aici pentru că deja tot look-ul meu este extraordinar de glowy, însă nu-mi displace, este destul de drăguț. Nu știu dacă ar fi ok să aplic un ruj roșu, dar o să încerc. Dacă mi se pare că nu se potrivește, o să-l șterg și o să aplic un ruj în culoare nude. Dar dacă tot am ajuns până aici și am ajuns la un machiaj atât de glowy așa și de glamorous, o să fac pe aia până la capăt și o să aplic și rujul roșu. Nu știu de ce în filmare se vede așa de deschis, dar vă zic sincer că rujul acesta de buze, roșul acesta nu este atât de deschis cum se vede în filmare și nu știu de ce se vede așa. Ok, o să încerc să dau peste. Acesta a fost un creion. Eu obișnuiesc foarte des să folosesc creionul pe post de ruj pentru că mi se pare că are o rezistență mult mai bună. Dar cu toate astea o să aplic un ruj peste acest creion de buze un picuț mai închis ca să nu se mai vadă atât de deschis în filmare. Nu știu de ce se vede așa deschis.
Ok, fetelor, acesta este lucrul pe care am reușit să-l realizez cu produsele de la Wet n Wild. Sincer, cred că sunt suficiente astfel încât să ne putem face o părere. Sunt foarte încântată de acest fond de ten care inițial mi-a dat falsa impresie că este un fond de ten lucios, dar dimpotrivă este un fond de ten mat. Eu sunt genul de persoană care oricum folosește fonduri de ten cu finish mat pentru că am tenul gras, ca să fiu sinceră. Îmi place foarte tare, deci concluzia este că acest fond de ten îmi place foarte tare. Regret că nu am o nuanță potrivită pentru culoarea pielii mele. Dar am să-l combin cu un alt fond de ten și sunt foarte curioasă cum o să se comporte atunci când o să-l combin cu un fond de ten mai deschis, să vedem dacă rezistă la fel de mult sau se întinde la fel de bine. Bun, asta despre fondul de ten. Îmi place foarte, foarte tare. În afară de acesta, despre mini paleta de farduri, nu pot să spun că îmi displace, dar nu pot să spun nici că mi se pare foarte, foarte bună. Nu mă așteptam să fac minuni cum fac paletele de farduri de la branduri mult mai luxury și mult mai scumpe decât acesta, însă este o paletă cu care ne putem face un machiaj și ne putem realiza un machiaj destul de drăguț, după cum puteți observa, și nu este atât de greu de realizat, mai ales că avem aceste instrucțiuni pe spatele ambalajului care ne poate ajuta în momentul în care suntem începătoare. Mi se pare o idee foarte, foarte bună și pe mine m-a ajutat. Bine, cred că cumva oricum le-aș fi folosit în aceeași ordine, dar cu siguranță sunt fete care poate sunt noi în ale machiajului și le ajută foarte mult aceste instrucțiuni. Despre iluminator, care nu știu unde l-am pus, gata, l-am găsit. Despre iluminator am în schimb o părere foarte bună, este extraordinar de pigmentat, are un luciu foarte, foarte interesant și culoarea este foarte interesantă, se comportă foarte bine, este foarte ieftin, este foarte drăguț. Ok, iar despre ce mai aveam de vorbit? Despre anticearcăn. Anticearcănul mie mi-a dat un pic bătăi de cap pentru că este prea deschis față de fond de ten, însă asta este vina mea, nu este vina anticearcănului. Sincer, este un pic cam greu de blenduit. Nu mi se pare că mi-a acoperit cearcănele în vreun fel, dar am încercat anticearcăne mult mai scumpe decât acesta și mult mai low ca și calitate. Deci este un anticearcăn care, dacă suntem la început de drum și nu ne permitem să ne cumpărăm un anticearcăn mai scump, sincer îl recomand cu toată inima. Nu mi se pare un produs nereușit, ba dimpotrivă, însă aveți foarte mare grijă atunci când îl aplicați. Începeți imediat să-l blenduiți pentru că este destul de greu de întins. Odată ce ai aplicat și l-ai întins, dacă vrei să mai aplici peste, este foarte greu de întins, deci nu este un anticearcăn buildable după părerea mea. Per total sunt destul de mulțumită de aceste produse, sunt sincer foarte surprinsă să văd că există produse extraordinar de accesibile și de o calitate surprinzătoare. Cred că o să mai cumpăr produse de la Wet n Wild, sunt foarte curioasă să mai încerc câteva lucruri. Am văzut că au și un fond de ten de tip baton, este acela așa rotund pe care îl aplici ca și când ar fi un corector. Și am auzit foarte multe lucruri bune și despre acel fond de ten și sunt foarte curioasă să-l încerc. Este posibil poate să fac un videoclip și cu acel fond de ten, dacă reușesc să-l găsesc la noi, pentru că nu l-am găsit decât pe acesta. Apropo, dacă vă interesează să le achiziționați, eu personal le-am găsit în BBT. Per total sunt destul de mulțumită de acest brand, sper că v-a plăcut acest videoclip, mă bucur dacă ați rămas cu mine până la finalul acestui videoclip. Dacă v-a plăcut, puteți să apăsați și pe butonul de like și, bineînțeles, puteți să apăsați și pe butonul de subscribe ca să primiți mai multe videoclipuri de pe canalul meu. Ne revedem data viitoare cu un nou videoclip aici pe canalul meu de YouTube. Bye!